Bogdan, după Bogdan Iliescu, Bogdan Batâr, Randy Gage, Robin Sharma, Arnold Volso de România, ne va spune la a treia ediție cum să ceri să primești secretele lui Bogdan. 5 minute. Știați că majoritatea oamenilor nu au ceea ce își doresc pentru că nu știu cum să ceară. Da. Ați observat că unii nici măcar nu cer de teamă că nu vor primi? Cât de absurd poate să fie? Oricum nu ai ceea ce ceri. Da? Ați observat că de multe ori atunci când oamenii pun o întrebare, de obicei încep cu nu. De exemplu, într-o zi am desfăcut o ciocolată și un coleg de-al meu vine și mă întreabă: nu-mi dai și eu o bucată? Care credeți că a fost răspunsul? Autoindus. Într-o altă zi mergeam cu mașina spre București și aici la Brașov, un amic de-al meu făcea autostopul, mă opresc, îl salut și mă întreabă: unde mergi? Până în București. Nu mă ieși pe mine până în Predeal. Oare ce răspuns mi-a indus? Da. Și întrebarea mea era: oare de ce pun oamenii întrebări în felul ăsta? Oare cred că toți ceilalți din jur suntem prea fragili? Ne spargem așa dintr-o simplă întrebare? Partea mai proastă e că în urmă cu câțiva ani și eu puneam întrebările în felul ăsta. Iar pentru faptul că primeam refuzuri, peste refuzuri, la un moment dat nu mai aveam curajul să pun întrebări. Da. Cum ar fi fost de fapt dacă întrebările ar fi sunat: îmi dai și mie o ciocolată? Sau mă ieși pe mine în Predeal? Sau mai bine: îmi dai și mie o ciocolată? Da? Sau mă ieși pe mine până în Predeal? Da? Mi s-a întâmplat foarte, foarte mult să văd la zilele de naștere că sunt oameni care știu să ceară, însă nu știu să primească. Și atunci când mergeam și făceam un cadou, îmi spuneau: vai, dar nu trebuia. Mi s-a întâmplat, ați întâlnit situații de genul ăsta. Și atunci, dacă nu trebuia, oare avea sens ca eu să mai pierd timpul să caut cadouri peste cadouri care să-i placă omului? Păi ce ați simțit în momentul ăla? Ați fost bucuroși că i-ați dat cadou sau ați avut un alt sentiment în persoana respectivă? Pentru că nu vă aprecia cadou. Am citit undeva că majoritatea oamenilor, sau una din caracteristicile definitorii ale oamenilor, este că le place să fie apreciați. Ridicați mâna dacă vă place să fiți apreciați. Vă place, da? Și atunci întrebarea se pune: de ce de multe ori când suntem apreciați de către altcineva, venim cu un răspuns negativ? Aveam o colegă care era foarte bună în vânzări și avea rezultate excelente. Și când cineva îi făcea un compliment vis-a-vis de rezultatele ei, spunea mereu: a fost doar noroc, e din cauza că e soare afară. Sau orice alt răspuns menit să staie elanul de a mai face complimente. Ați întâlnit astfel de situații? Aveți astfel de oameni în jur? Aveți, da? Ideea care este? Atunci când ceri ceva, trebuie să știi cum să ceri. Iar pentru că ceri, trebuie să știi și să primești. Da? În momentul în care cineva vine și îți face un compliment, bucură-te că apreciază, că te apreciază și el. Pentru că în felul ăsta și alții vor vedea și viți ce o să atrageți. Și mai multe complimente. Cunosc persoane care par a le avea pe toate. Familii fericite, situații financiare de invidiat, sănătate de invidiat. Și am văzut că oamenii ăștia au obiceiuri un pic diferite decât ceilalți. Își stabilesc obiective. Și stabilesc obiective în care cred cu adevărat că se vor întâmpla. Ridicați mâna dacă aveți obiective. Îmi dau nu. Ideea e că am observat că acești oameni își pun fotografii cu obiectivele cam peste tot prin casă, în locuri unde le pot vedea foarte des, și întotdeauna vorbesc despre ele ca și cum s-au întâmplat deja. Wow, ce înseamnă să știi să ceri și să știi să și primești. Există o carte de dezvoltare personală, nu știu dacă ați auzit de ea, se numește Biblia. Este cea mai completă carte de dezvoltare personală a tuturor timpurilor și până și aici scrie că dacă vrei să primești ceva, trebuie mai întâi să ceri. Indiferent dacă ceri în scris, verbal sau mental, adică doar te gândești la obiectivul respectiv. Și Biblia spune că toate câte cereți rugându-vă, credeți că le-ați primit și le veți avea.
toate câte cereți rugându-vă, credeți că le-ați primit și le veți avea. Iar atunci când vă stabiliți un obiectiv, stabiliți-vă întotdeauna la persoana întâi, singular, timpul prezent, cât mai detaliat obiectivul și puneți data la care vreți să se împlinească. Exemplu simplu. Eu am un Jaguar XF, model 2012, alb, până în 31 decembrie 2015. Așa sună un obiectiv stabilit corect. Încrederea este să crezi fără să vezi, iar răsplata este să crezi ceea ce ai văzut. Vă mulțumesc!